Bine ați venit la vlog. Unde mergem, domnule, în câmpul ăsta? Nu știu, după 5 ore, 6 ore de mers, am ajuns într-un câmp și teoretic ar trebui să ajungem la feri terminal, nu? Da. Să vedem cum e, că oricum mai avem o oră jumate. Ce mi era mie teamă că n-ajungem în timp. Am ajuns cu o oră jumate mai devreme. Vedem cum e aici și după aia ne facem de lucru. Multe văcuțe, am înțeles, frumos peisaj, Scoția, elegant. Dar unde ne bei balta cu feriu? E un drum foarte îngust, trebuie să ne facem loc, trebuie să trecem cu rândul. E tipică treaba asta aici, în Anglia. Uite că băiatul ăsta ne așteaptă de ceva vreme. Și acum, încotro, frate, la stânga sau la dreapta? O secundă, că... Uite, pe acolo, pe acolo, pe jos, cred că se poate. Cred că la dreapta, să știi. Cred că pe aici. Terminal. Ce zice? La dreapta, da. Haideți, domnule, să facem la dreapta. Eu am zis, facem așa, dacă tot am ajuns mai devreme, mergem până la locație, vedem cum arată, vedem, poate vedem și feriurile propriu-zis, embarcațiunile, da, vedem. Să vedem dacă ne facem, domnule, rugăciuni sau nu. Dacă ce ne place sau nu, dacă trecem în not, încă nu ne-am hotărât. Cert e că am cumpărat biletele, știți, din vlogul anterior. Da. Dar avem să vedem cum se prezintă lucrurile. Foarte industrial însă. Da, totul e super industrial. Ia uite-ți pe partea asta pe aici. Te domnule, nici și aici nu... Și chiar fac baie. Unbelievable. Da, sunt niște oameni. Stați, prieteni, că vin ia și eu. Ia uitați jos aici, fac baie. Nu putem să credem așa ceva. Doamne. Venim și noi acum. Da. Totul industrial și tot nu sunt, domnule, stapilopozi din aia cum avem noi. Restul nu, de aia nu sunt. Aia știu, ești nostalgic, că tocmai pe drum ce ne-am mai uitat la câteva documentare despre comunism, am învățat când s-a construit metroul, cum era viața la țară, cum a fost cu cooperativa. Pur și simplu suntem bombardați de cunoaștere acum. Nu știu dacă e cunoașterea care trebuie, însă, da, stilul cunoaștere. Și, da, mi s-a părut interesant, dar, da, nu găsește aici stabilopozi din aceea, plus că marea văd că e foarte liniștită, ceea ce e bine. Asta mă bucură și pe mine. Oh my God, cât e de mare, outer. Cum se cheamă firma asta cu care trecem noi? Că ăsta este Veritas Viking Omni. Bă, da, cât e de mare, bă, băiatul, și uite, mai sunt acolo. Se numește North Link, da. Bun, deci clar, aici este intrarea la vehicle check-in. Noi o să facem round the round. Trebuie să o întrebăm pe tanti, este sau domnul de acolo ce este. Păi de ce să mai întrebăm? Că știm. Cu cât timp trebuie să venim înainte? Ah, ok, hai că întrebăm acum. Well, you have to be here at least 30 minutes before. 30 minutes before. It's perfect. Thank you so much. A, doamne, că e bine cu 30 de minute înainte, nu? Eu așa zice. Da, da, e foarte bine. E foarte bine, eu abia aștept. Iadorul era, vedem insule, eram, ce, pasă mie de ce vedem. Eu vreau să merg pe ferii, să mă dau cu bărcuța pe apă. Mie asta îmi place. Cât am ai bărcoiu, iertați româna. Vezi că avem și pe aici niște cafenele, așa, niște... Ce sunt cafenele aici? Restaurante. Fii atent! Aici e un tapas, da, care că servește așa, ala obor de la mer. Ia uitați, Doru deja este interesat. Păi da, mergem în oraș sau ne băgăm aici? Eu zic să stăm aici, sincer. Păi hai să vedem. Că nu e ca și cum avem foarte mult timp. Da, păi atunci ia să nu găsim și uite aici un loc de parcare. Aici, aici, nu? Las pe Doru să se manifeste în ceea ce privește parcarea. Nu e, să și... manifest masculinitatea, dragă! Da, manifestă-ți-o. Haideți, doamna Muraru. Uitați, domnule, ce frumos e aici. O să ne bată un pic vântul, dar... Na, e ca la mare, domnule, ce să facem, ca la mare. Crezi că ești aici. Ia, ia-te de telefon. Îți mai trebuie ceva de mașină? Perfect. Geaca încă nu e de geacă. Încă nu. Vinuri, băuturi. Oh, ăsta e meniu. Scalops. Vrei să ne uităm și dincolo, mai bine, nu? Hai și dincolo. Ce frumoasă e culoarea la aia de acolo. Da, chiar e frumos amenajat aici. Da. Îmi place mai mult aici. Macaroni cheese. Can you look around a little bit? Yeah, of course. Thank you. Ah, foarte frumos. Eu ce frumos arată aici, Adelia. Da. A, și mai frumos. Și mai frumos aici, nu? Hai să stăm aici, nu? Așa aș propune și eu, să rămână multe. Ne luăm o masă acolo. Da. Adică, domnule, să fac notă de prezență. Hey, we have a table there? Yes, certainly. How many people? Two. Dar ce e aici, domnule? Colecție de scaune? Ce e treaba asta aici? Sau care ideea? Trebuie să facem niște schimbări, pentru că nu ne place cu muzică. Și atunci am venit de acolo, am venit aici. A, uite așa frumos. Vlogul de trecut ai zis ceva de genul că ceva cu creierul youtubistic care seamănă cu comunism sau ceva. Da. Da, nu-l părăsește niciodată creierul youtubistic. Thank you. Can we order? Yes. We are a bit in a hurry because we have a ferry to catch. Oh. Fish and chips? Yeah. And I'll want the surf and turf, please. Thank you so much. Thank you.
Ce zonă îmi lași? Cocktailurile. Niciunul? Nu. Că doar e vară. De ce să ai cocktail? Te-au lăsat ăștia nealcoolizate. Măi, sunt doar eu sau e cald? E cald, da. Temperaturile nu sunt decât 22 de grade, adică mă așteptam să fie mai răpăros, dar e o zăpușeală. Da, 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 exact, da, o zăpușeală. Păi și încep, doamnelor și domnilor, pe sistem original englezesc. Doar suntem la mare, nu-i așa? Eu o să mănânc mai ales această mazăre, care este foarte healthy. Nu știu ce să spun despre prăjelii astea, dar... Dar nu pui niște oțet? Oțet nu, am pus sare și folosesc lămâia asta, care e foarte, foarte bună, peste pește așa am pus-o. Tu ce ai aici? File de fripturică din aia de vacă. Sunt din vacile alea, de le-am văzut adineori. Aura, sper că nu, că arătau bine. Scalopi, uh-huh. Niște jumări marine. Jumări marine, cartofiori. Ia să iau eu încă de trebuie stacat. Așa. Și conopidă? Conopidă cu brânză. De ce te strâng, doamne? Mie nu-mi place. Asta e măsuța noastră acum, înainte să mergem pe barcă și cum ar fi să descoperim pe acolo, că e cu mese întinse, cu lux, rău, cu opulență, exact, și să ne pare rău. Sau să fie cu scaune din alea de plastic. Ce, domnule, așa bun? Ce crevezi, bun. Da? Sau să fie cu scaunele alea de plastic care stăm la marginea bărcuței, sperând să nu se... Aola, să nu se dărâme, pentru că în partea asta eu nu știu câtă lume merge. Acum descoperim. Bă, dacă ăla s-a... Oh my god! Doru are sensația că noi trecem cu barcul, nu cu feriu. Și când i-am arătat în poză cât de mare e nava și așa, era, păi ăsta e feri. Da. Hai, domnule, că vedem, descoperim împreună. Pe Dunăre. O, oh, da, Dunăre, la Galați, acolo. Da, cu barcul ăla de... Te rugai să nu... Să nu vină vitura. Și că aici o să fie o masă destul de mare și destul de aglomerată și gălăgioasă. Dar, din fericire, noi până atunci vom fi plecat. Number 6, please. Number 6. So, here, right? Perfect. Thank you. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Și noi credeam că nu e lume. Și noi credeam că nu e lume, da. Ia uite câtă lume. Ia să vedem. Uite, asta e numărul 6. My God, câtă lume! Dar ai văzut că i-a stat pe limbă puțin să spună. A, Moraru, voi sunteți aia de să vă primească cu feriu, de mergeți în Franța și aduceți ca disperații mâncare franțizească și conserve înapoi în UK. Aha, vă știm. Uite-l, domne, acolo. Gata, domnule, am ajuns. Au plecat toți. Taci și voi, toți au plecat, numai noi am rămas. Primii din coadă, domnule. N-a venit feriu de Franța încă. Fai, domnule. Cum o să fim ultimii? Căutam un articol și citeam despre best beaches pe insula asta în care mergem. Am găsit câteva care arată super bine. Dacă și vremea ne ajută, sperăm să arate exact cum arată în poză. Pentru că dacă plouă, nu mai arată deloc la fel de paradisiac precum în poză. Okay. Thank you. Mai avem și noi loc? Am rămas cu ochelarii de coclete, asta e. Hai că seamănă cu cel de la cale, domne, chiar seamănă, e același sistem. Acum ar fi tare să vă zic că cam ce am păcălit, de fapt mergem la cale. Ia uite, domnule, cât lux și opulență. Și eu care credeam că o să fie nu știu cum. Numai tu ești ca sa floarea cu sarsanoa. Eu sunt, am plecat cu sarsanoa după mine, că i-am zis Doru. Dacă tot avem geci cu noi și tot mergem, hai să experimentăm la maxim și să ieșim și afară. Au și parfum. Hai că avem ce de toate. Ce vorbești, domne? Ce vorbești? Îmi place. Eu nu mă așteptam să fie așa, mă așteptam să fie ultra rudimentar, gândindu-mă că nu o să se meargă foarte des. Vezi, unde asta stai așa? A, astea sunt podurile alea, nu? Cred. Nu, sunt unele și mai, pentru ăla de 6 sunt și mai... Nu e sigură? Că eu nu cred, eu cred că astea sunt. Ia fii atent, deci. Eu zic că ăsta e podul. Good luck with sleeping. Ăsta e, domnule, podul. Sleeping, unde mă, că nu pot să dorm în asta, mă dor picioarele. Păi eu să stau picioarele așa? Ne-am crezut că nu mai sunt cabine. Ia hai să vedem noi ce e pe aici pe la cabine. Poate găsim o cabină deschisă. Haideți, doamna Moraru, explorați ca la dumneavoastră acasă, ați uitat regula. Da, e ca un hotel, observi? Da. Ca un hotel pe apă. Da, adorabil. Noi am fost cu așa ceva în la Amsterdam, de la Newcastle la Amsterdam. Mamă, ne-a zgâlțit de nearup. Și am zis lui Doru că aș vrea să mai mergem. E pe cartelă, deci nu poți intra. Da, mă gândeam, poate găsim vreunul deschis. Uite, acolo e de noi, gata, am găsit. Hai să mergem, da, și noi aici. Că aici e treaba noastră. Fac vânt la pupă. Ce să faci? Arată foarte... Nu poate, domnule, la ușă. Sunt curios dacă au și internet pe aici.
Aș fi putut să-mi iau laptopul și să montez, dar nu m-a dus creierașul. Lasă, domnule, nu montez nimic, enjoyezi. Ia uite, domnule. Voi înțelegeți, nu, dacă nu montează și enjoyează, da? Și mulțumesc. Dacă se întâmplă să vină ziua aia în care sărim vlogul? Ai, ce avem aici? Shop? Noi suntem aici la 5. Play area, infodesk, aici cabinele. A, uite, sundeck. Aici mergem. Și uite, mai sunt aici. Da, nu, fii atent cum facem. Mergem pe scări, pe aici. Da. Ușor pe aici, pe aici, pe aici, pe aici. Aici e quiet, tăcem aici, nu facem rălăcie. Taci-mă din gură, bă, că e quiet. După care aici ne oprim, vedem dacă au cocktailuri. Luăm un cocktail și mergem pe Sandic. Hai să mergem sus să vedem care e treaba. Mamă, ce accent. Ce... Da. Deci accentul ăsta, eu îl ador accentul ăsta scoțian pe cuvânt de onoare, mi se pare extraordinar. Ia ascultați. You will see passenger emergency instruction notices in various parts of the vessel and in the passenger cabins. Please study these carefully. Now they can beg. Beg? Da. Și vreo no. Ia, hai aici. Hai aici. E gălăgie de ne-au nebunit oamenii ăștia aici. Una. Opa, ia uitați-l. A plecat! Gata. Să știți, domnule, ce doamne, că n-ai mai făjată cu feriul. A plecat, domnule, gata. Pa! De ce ai fugit, domnule? După ce că mă bate vântul de... Mi-am arătat bucuțele la toată lumea. Mai... Faci și asta în toate felurile, m-a luat puțin amețeala. Te-a luat cu amețeala, gata? Noroc că mi-au dat oamenii aia cocktail acolo, că n-au avut ingredientele, că altfel eram pa. Ia-ți de unde luăm cafeluțe? De aici? De aici o să iau cafeluțe? Eu mă duc să stau un pic jos, că mi-e puțin răuț așa. Păi unde te găsești, dragă? Aici. Okay. Aia. May I have some coffee? Yeah, just Americano? Americano with a little bit of milk. Oamenii ăștia când spun aici extra cold, nu glumesc. Chiar este extra cold. Thank you so much. Ups, doamne, mă simt ca beat, pe cuvânt, cum se agită ăsta. Mă așteptam să fie mai liniștit. Mi se pare că e cam agitat față de ce... e bun. Dorem ceva cald. Am stat afară cu Delia, noroc că a bătut-o vântul pe s-o fustă mult de tot, că i-a pus fusta numai în cap și așa am ajuns înapoi. Nu, e foarte bună geaca, asta e prima oară când o port, am cumpărat-o de la Primark, dragă, da, de la Primark. Cred că am dat 12 sau 15 lire, ceva de genul ăsta pe ea. Impecabilă, nu simt nimic, am pus-o pe mine, n-am mai simțit niciun pic de vânt. Ador mișcarea asta, pe de o parte, în sensul că îmi dă o stare de bine și mă liniștește așa, dar pe de altă parte, îi spuneam lui Doru, că nu știu dacă aș putea să luăm cabine și să fiu în stare să dorm, în sensul că îmi dă o senzație dacă închid ochii. Mamă, cum se mișcă? Uitați-vă aici, uitați-vă aici ca să vă dați seama. Uite ce am zis, Adina. Da. Da, nevermind. Deci, cum spuneam, e foarte frumos, e senzațional. Tu întâi țin partea aia, deci eu mă uit în partea aia, cum pleacă linia orizontului. Da, nu știu cu ce o să ne întoarcem acasă. Există zboruri de pe insula asta, că mă urc în avion. Însă îmi dă senzație, dacă închid ochii, îmi dă senzație de greață, un pic de amețeală, așa. Și vreau să vă spun că e un pic mai neliniștită mare și nu e atât de... easy să mergi cu feriul ăsta pe cât e să mergi cu cel de la cale. Cel de la cale rar a fost așa. Da. Și mie mi se pare, să știți că și mie mi se pare că e tot timpul. Când am mers pe partea asta, pe aici, tot timpul a fost agitat. Și când am fost în Amsterdam a fost la fel și a fost o noapte întreagă. Acolo, de bine de rău, Delia a dormit un pic, dar am ajuns noi destul de târziu. Asta se întâmplă prost, că dacă iei... Wow! Cred că era să duc asta. Dacă iei peste noapte, adormi pe la 4 dimineața, până te obișnuiești, până ți intri, pentru că te așezi, nu contează cum te așezi, pe burtă, cu fața în sus, nici nu contează. Dom'le, e chestia aia, simți așa că, e foarte ciudat. Cum s-au obișnuit, dom'le, marinarii? Cred că cu antrenament și cu naudales, cred că așa și noi ar trebui. Reminder pentru mine, niciodată să nu bei alcool când înainte să te urci pe așa ceva sau când ieși pe așa ceva. Cred că a fost... Cineva de sus a trimis un duh sfânt să mă păzească. Bine că n-am avut niciun ingredient de cocktail acolo la restaurant, că uite, dacă aveam acum la bord și un cocktail aș, cred că mi se
părea de 3 ori mai intensă mișcarea asta. Am zis că explorăm, că facem, că dregem, dar nu suntem în stare să stăm pe picioare. Nu pot să cred că e atât de agitat. Bine, e și o pârcuță mai mică. Acum ne-am dat noi seama că noi tot comparăm cu alea de la cale, că alea erau mari, sau cu cel care am fost în Amsterdam, care și ăla era ditai monstru. Ne gândim, oare mașina aia a început să miște printre celelalte mașini pe acolo? Se face un pic de un biliar, ceva? Dacă mă pui să aleg între 10 ore așa sau o oră cu avionul, lasă-mă 10 ore aici. I will be fine. Hai că s-a apropiat de punctul de sosire și acum e mai calm. Putem și noi să ne mișcăm. Este dark, adică foarte întunecat, rainy, adică foarte ploios, 16 grădulețe, perfection. Da, hai să vedem și pe partea asta, că n-am apucat să vedem. Uite, aici era un restaurant ceva. Noi n-am apucat să vedem că nebuția ăsta prea tare. Ah, ia uite, putem să vedem aici data viitoare. E frumos pe partea asta, pe aici. A, ia uite, vedeam în față dacă veneam aici. Da. Noi acum am observat că sunt geamă. Asta că să explorăm acum, că putem merge. Și data viitoare la întoarcere. Uite ăsta ce că trebuie să-l vedem. Este păi, cred că ăsta e moțoțoiul ăla. Eu cred că ăsta e. Te-am întrebat eu ce chestie e verticală, erectă. Da, cred că ăsta e. Erectă. Este acolo. Din neolitic, dată. Dom'le, e o chestie. Vrem și noi să o vedem. Oh, ajungem în port. Am ajuns. Uite, acum o lipește acolo. Doamna Mărăru, haideți la mașină. Haide, încă două noduri. Dom'le! Nu. Dai. Ia uite. 7.50 pe Radu. Cafea, ceai și băuturi. Bar drinks on the house. Past... Păi ia zi-mă acum la sfârșit. Asta este. Eu cred că aici nici nu se simt zguduielile, zdruncinerile. Buy entry to or reception deck. Bine, am știut eu, domnule, că numai aici stăteam. Ba, se simt zguduielile, dar se simt altfel când sips în prosecco și bei niște și mănânci niște croissante și te simți așa. La întoarcere, dragă. Da, așa facem. Gata? Totul bine? Veceurile din avioane și din vapoare sunt scary. Rău de tot. Păi ce spui tu, domnule? N-am intrat noi ultimii, dar ieșim primii? A, uite, primul rând, domnule, vezi că și cei din urmă vor fi cei din tâi? Caut semnul. Unde scrie Bienvenue en France? Că nu văd. Am ajuns pe insula. Stânga, nu? Tot pe partea stângă. Nu e corect. În ce parte să facem? No idea. Hai unde ne duce căile? Hai să facem și noi la dreapta. Mergi înainte, rebelul meu. Fac și noi la dreapta. Ia, scoate și un GPS ceva. Da. Am ajuns să... pe insula asta, care înțelegem că e un arhipelag, Delia știe mai multe, că ea a avut răbdare să se uite. Imediat cum îmi dirijează mie calea, circulația. O las, domnule, să vă fac aici cultură și educație, să-mi facă și mie mai bine zi. Sigur merg în direcția opusă, nu știu de ce, dar am o vagă impresie că merg o în direcția... O vagă impresie. Exact opusă. Da, cultură și educație. Deci este acest arhipelag, arhipelagul Orni și... am făcut așa un research rapid, că doar a fost ceva de genul asta, știi, când stăteam acolo la, pe Portobello, acolo pe promenadă, hai să mergem și noi pe insulă. Și eu îi zic, hai să mergem în alea, știți, Aran, partea asta, Jura, din partea asta de vest, a Scoției, cumva de la Edinburgh, chiar spre vest. Și n-am găsit niciun ferry, n-am găsit niciun bilet, n-am găsit absolutamente nimic și la un moment dat îi spun, zic, dar știi că sunt bilete, că le-am văzut, pentru cele din nord. Și atunci lui s-a prins așa un beculeț și când am văzut că i s-a prins de beculeț, am găsit să căutăm și știți că a fost o căutare destul de așa și am ajuns pe această insulă. Este un întreg arhipelag compus din mai multe insule. Ai citit tu parcă câte foarte 50 multe. Dintre care vreo 20 locuite. Da, foarte multe, unele sunt limbi de pământ, realmente ceva foarte mic, dar bineînțeles că nu o să avem timp să le vizităm pe toate. Însă vrem să vedem așa, am coborât aici în, cum se numea? Stormless. Stormless, ceva de genul ăsta.
și practic suntem acum în vestul insulei și vrem să mergem cât mai la est în momentul de față. Skrill, cred că se numește localitatea în care vrem să ajungem. Deocamdată asta facem. Cam asta e știința și educația. Străbatem la lăsarea nopții. Da. Vreau să vă arătăm repede ce fel de căsuțe au oamenii ăștia pe aici. Uitați că e un pic diferit stilul. Vezi? Sunt altfel. Da, sunt altfel, sunt drăguțe, sunt elegante, dar... Ia uite, și asta aici... N-au agamama. Păi n-au agamama. Și fo și noodle doodle. Ce ne facem? Da, uite, am putea să intrăm aici, intrăm pe iarba acolo și gata, aici am putea nopta. Pentru că în seara asta, la hotel, aici stăm și vă spunem imediat și de ce. Vreau să vă spun că ne-am uitat, 4 hoteluri am găsit pe Booking pe această insulă. Nici un hotel nu era mai ieftin de 200 de lire pe noapte camera. Pentru că noi ziceam așa, asta practic ar fi a doua seară în care să dormim la Hotel Tractor și mâine seară, așa era în plan, două nopți Hotel Tractor, o noapte hotel mai, mă rog, de atâtea stele, în fine. Și am zis, hai să căutăm, dacă suntem pe insulă și mâine noapte, că avem feriu practic poi mâine, să căutăm noapte la hotel. A dat de ea și a căutat 4 hoteluri. Toate, două erau la 200 și ceva. Ce m-a amuzat foarte tare că cel de-al treilea era de 3 stele, avea 6,5 pe Booking și era 300 și ceva de lire. Și am zis, Rudor, știi ce? Cred că facem skip și dormim a patra noapte, că nu o să se întâmple nimic. Sigur găsim un service să ne ferchezuim, să ne îndușăm, să ne facem toate treburile. Și nu sunt dispusă efectiv să dau atâția bani pe o cameră de hotel doar pentru că este pe o insulă, pentru că practic asta o face atât de scumpă, că în general traiul pe insule, nu-i așa? Este scump. Da, ar trebui să le întrebăm și pe aceste doamne, domnișoare de pe partea asta. Pentru voi, fetelor, scumpă viața? Scumpă viața? Oare asta e o fermă sau e o casă aici? Nu știu, și asta la fel. A, uite și oi! A, ce drăguț! Singurul meu gând când văd locul ăsta. Da? Este ce cură de slăbire minunată ține aici, că oamenii ăștia n-au takeaway-uri și fast food-uri cum avem noi în Sheffield. Măi, nu știm, dar ai deschis tu Just Eat și ai văzut că n-au? Nu pot ca am ăla, dar chiar m-aș uita să văd. Cu siguranță nu au multitudinea de alegeri și disponibilitate pe care noi avem în Sheffield. Acolo sunt toalete, iar în spate este parcare. Asta înseamnă că s-ar putea să ne fi găsit locul pentru diseară. Parcarea, las că filmez eu, parcarea ca parcarea, așa arată locul, dar uitați-vă ce view, să te trezești cu view-ul ăsta dimineața. Ce vorbești, domnule? Păi nu venim noi înapoi aici, mai explorăm puțin și sigur, ăsta va fi locul de nani. Eu nu știu pe unde se intră, la cât e de mic, fii atent. A intrat ăsta să alimenteze, s-a terminat toată șmechiria. Hai pe aici, pe aici. Uai, ce vâjeliță. Aha, hai că am ajuns. Asta au vanila? Nu, tu nu vrei vanila, vrei normală. Uite, două de astea, așa? Da. Și aia e. Bun, am rezolvat cafelele, știm că putem să venim să ne luăm și caldă după aceea. Și mie niște de asta. E shortbread cu lămâie. Ok. Da. Și de aici mergem direct la locșor, facem pătuțul, hai că-l facem împreună. Am ajuns la hotel, ne-am pregătit pătuțul. Uitați-vă ce cozy e, ce-mi place și cu priveliște asta așa. Mâine dimineața abia aștept să venim aici la una din bărguțele astea. Acum am văzut că sunt și băncuțe, să ne așezăm, să ne bem cafeluța, avem și alune, avem și măgura, avem toate. Hai să vă arătăm un pic cum am făcut aici. Știți că am luat salteaua mai îngustă și vedeți, cu atât e mai îngustă. Și ne-a permis să punem ghiozdănelele astea și acolo un ghiozdan. În partea cealaltă încă un ghiozdan. Da. Și în ghiozdane avem pijamale, toate hainele de schimb, aici ne ținem toate chestiile de toaletă și așa. Sunt foarte bucuroasă că avem aici o toaletă foarte mare, cu multe spații de spălat, de așa mergem, ne ferchezuim și ne pregătim pentru somn și cred că o să avem o noapte minunată. Bine, se aud niște oi, dacă nu știu dacă cineva aude, behăie pe aici și câțiva pescăruși care sunt sigură că mâine dimineață ne vor da trezirea. Azi dimineață, în schimb, m-am trezit și pot să jur că m-a trezit o vulpe. Știți cum are vulpea, nu știu, țipătul ăla?
E, azi dimineața așa cred că m-a trezit o vulpe, pentru că m-am trezit și mi se pare, mă, asta nu-i pasăre. Și am avut așa o senzație de Bulgaria. Dar pentru că este deja seară și uitați-vă ce lumină romantică este, e timpul să vă spun pa și să ne vedem mâine. Ne vedem mâine la vlog. Hai la pa, haide!